Stimați telespectatori, bine v-am regăsit la emisiunea Până la marginile Pământului. În cadrul acestei emisiuni prezentăm nu doar misionari români care slujesc pe diferite câmpuri de misiune, dar aducem înaintea dumneavoastră și seminarii susținute de oameni ai misiunii în cadrul unor conferințe de misiune pe care le organizăm. Astăzi vă propun să urmărim împreună ultima intervenție sau ultimul seminar pe care profesorul Don McCurry l-a susținut în cadrul conferinței de misiune Romiscon. Participanții la conferințe au fost pur și simplu încântați de maturitatea acestui slujitor, de experiența pe care el a împărtășit-o cu noi și mai ales de profunda cunoaștere și înțelegere a Scripturii. Cred că și pentru dumneavoastră va fi o încântare să urmăriți împreună cu mine acest seminar pe care el a susținut în cadrul conferinței de misiune. Vă doresc vizionare plăcută. First of all, I want to say thank you to everyone who made this possible. Mai întâi de toate vreau să le mulțumesc tuturor care au făcut posibil lucrul acesta. Yes, he's picking my pocket. Tot îmi umblă prin buzunare, fratele ăsta. I cannot say thank you enough to the men and the women who've organized this and made it happen. N-aș putea să spun îndeajuns mulțumesc bărbaților și femeilor care s-au implicat în organizarea acestui eveniment și au făcut posibil să fiu cu voi. I feel like I have made many new friends. Simt că am câștigat mulți prieteni noi. I've experienced the presence of the Spirit and of your love here. Am experimentat aici prezența Duhului lui Dumnezeu și a dragostei voastre. I have nothing but good things to say to my wife when I talk to her. Nu am ce să-i spun soției decât lucruri bune când vorbesc cu ea. All I can say is I am overwhelmed by your love and your kindness. Tot ceea ce pot să spun este că sunt copleșit de dragostea și de bunătatea voastră. And now we get to the serious thing of teaching the word of God. Și acum haideți să ne întoarcem la lucrurile serioase, la învățarea cuvântului lui Dumnezeu. What have you been saved from? De unde ne-a scos Dumnezeu? De la ce ne-a mântuit El? Do you believe the whole world was under the power of Satan? Credeți dumneavoastră că toată lumea s-a aflat sub puterea Satanei? In 1 John 5:19 it says we know the whole world is under the power of the evil one. În 1 Ioan 5:19 Scriptura spune știm că toată lumea zace sub puterea celui rău. When I first read that as a young believer, I did not believe it. Când eram un tânăr credincios și am citit pentru prima oară textul acesta, n-am putut să cred. Because I thought God was in charge of everything. Pentru că eu crezusem că Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. And he is. Și el este. But it was inconceivable to me that he was in charge of all governments. Dar era de neconceput pentru mine să mă gândesc că el nu ar fi fost în controlul tuturor guvernelor. And then one day I read a line from John Stott. Până când într-o zi am citit câteva rânduri scrise de John Stott. He said, "Whoever sins is under the power of the evil one." Și el a spus, oricine păcătuiește este sub puterea celui rău. And again, as a young believer, I objected. Și din nou, ca un tânăr credincios, am avut obiecții la afirmația aceasta. And then I read the next line. Și apoi am citit și următorul rând. He was quoting the Bible. Unde el cita din Biblie. 1 John 3:8. 1 Ioan 3:8. Whoever sins is under the control of the evil one. Oricine păcătuiește este sub domnia, sub stăpânirea celui rău. So when you read about Paul's call, așadar când citești despre chemarea pe care a primit-o Pavel, in Acts 26, în Fapte 26, verse 18, versetul 18, to open their eyes, ca să li se deschidă ochii, to bring them from the power of Satan to God. Și să-i aducă de sub puterea Satanei la Dumnezeu. That they may receive the experience of forgiveness. Ca ei să poată primi și ei experiența aceasta a iertării. And share in the inheritance that we have with the Lord. Și să ajungă moștenitori alături de noi în Domnul. So I say these things as a kind of introduction to the passage I want Vasilica to read. Vreau să spun lucrurile acestea ca o introducere la pasajul pe care vreau ca Vasilica să-l citească.
Unless of course he memorized it last night. Doar dacă nu l-a memorat deja de aseară. Matthew 24:1-14. Matei 24 de la 1 la 14. I'm going to ask my brother to read that in your good language. O să rog pe fratele să-l citească în frumoasa voastră limbă. La ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii lui s-au apropiat de el ca să-i arate clădirile templului. Dar Iisus le-a zis: vedeți voi toate aceste lucruri? Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. El a șezut jos pe muntele măslinilor și ucenicii lui au venit la el la o parte și i-au zis: spune-ne, când se vor întâmpla aceste lucruri? Și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia? Drept răspuns, Iisus le-a zis: băgați de seamă să nu vă înșele cineva, fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice: eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți. Veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății și pe alocuri vor fi cutremure de pământ, foamete și ciumă. Dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorâ și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții și se vor urâ unii pe alții. Se vor scula mulți proroci mincinoși și vor înșela pe mulți. Și din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Dar cine va răbda până la sfârșit va fi mântuit. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Amin. In every age, every believer wants to know how long. În fiecare epocă, credincioșii s-au întrebat cât mai durează. How long is this suffering going to go on? Cât va mai dura suferința aceasta? When will this happen? Când se vor întâmpla toate acestea? What will be the sign of your coming? Care va fi semnul venirii tale? And of the end of the world. Și al sfârșitului lumii. Great questions. Întrebări mari. Those questions don't go away. Astea sunt întrebări pe care nu le poți uita. In fact, we have those questions. De fapt, și noi ne punem întrebările astea. And then Jesus prophesied all kinds of things to break their hearts. Și apoi Domnul Iisus Hristos aduce niște cuvinte profetice, fiecare dintre ele menit să le zdrobească inima și mai tare. You're going to be persecuted. Voi veți fi persecutați. False messiahs are going to arise. O să vină mesia falși. And there are going to be wars and rumors of war. O să fie războaie și vești de războaie. Nation against nation, kingdom against kingdom. Națiuni se vor ridica împotriva altor națiuni, împărați împotriva altor împărați. And there are going to be earthquakes. Vor fi cutremure. There are going to be pestilences. Vor fi boli, ciume. And then he said, and these are the beginning of birth pains. Și apoi le spune, astea nu vor fi decât începutul durerilor nașterii. What is going to be born? Ce urmează să se nască atunci? And how will it be born? Și cum se va naște? And when will it be born? Și când se va naște? What are these birth pains all about? Ce înseamnă aceste dureri ale nașterii? Well, Jesus goes on to explain. Ei bine, Domnul Iisus Hristos merge mai departe explicând. We have work to do before the thing is completely born. Și el le spune, avem ceva de făcut, o lucrare de îndeplinit până când nașterea aceasta să aibă loc cu adevărat. And the key verse is verse 14. Versetul cheie este versetul 14. This good news of the kingdom. Această veste bună a împărăției. Shall be preached in the whole world. Va fi predicată în toată lumea. As a witness to all the ethne. Ca mărturie pentru toate etnos. To every ethno-linguistic group of people. La fiecare grup etnic și lingvistic. And then the end will come. După aceea va veni sfârșitul. You want to know when the end will come? Vreți să știți când va veni sfârșitul lumii? This is the clearest verse in the whole Bible about when the end will come. Acesta este cel mai clar verset din Biblie despre când va veni sfârșitul. And what is it about? Și cum găsim, care sunt indiciile? Do you get it? V-ați prins? It's about missions. E vorba de misiune.
It's when we complete the missionary task of the church that the end will come. După ce noi vom fi îndeplinit lucrarea misionară a bisericii, va veni și sfârșitul. Now let's suppose that you don't care. Să presupunem că vouă nu vă pasă de asta. Let's suppose that you like things the way they are. Să presupunem că vouă vă place lumea așa cum este ea. If that's true, you are a very sick person. Dacă e așa, atunci sunteți de-a dreptul bolnavi. Do you know what you're saying? Știți ce spuneți de fapt? I love war. Mie îmi place războiul. I love watching people get killed. Îmi place să aud toată ziua cum oamenii sunt uciși în lume. I love earthquakes. Îmi place să aud de cutremure. Thousands die. Îmi place să aud de mii care mor. I love famines. Îmi place foametea. When people die of hunger. Că oamenii mor în foamete. That's why I'm not going to do anything about missions. Așa că eu nu o să fac nimic în vederea misiunii. That is sick. Asta e gândire bolnavă. You hold the key. Tu ai cheia în mâna ta. To the end of the world. Pentru sfârșitul lumii. Even though Jesus said only the Father knows. Chiar dacă Iisus a spus numai Tatăl știe. He put the key in your hands. El a pus cheia pentru sfârșitul lumii în mâinile voastre. Remember, he gave Peter and then all the disciples the keys of the kingdom. Vă amintiți că Domnul Iisus i-a dat lui Petru și celorlalți ucenici cheile împărăției. And that key is the gospel. Cheia aceea este Evanghelia. Preach to every ethno-linguistic group of people. Predicați la fiecare grup etnic și lingvistic din lume. And when the gospel reaches the last group, the stage is set for the return of Jesus. Și după ce Evanghelia va ajunge la ultimul grup din lume, scena este pregătită pentru revenirea Domnului Isus. Now, if you are tired of suffering, dacă voi v-ați săturat de suferință, if you are tired of war, dacă v-ați săturat de războaie, and the suffering of earthquakes and diseases, dacă v-ați săturat de cutremure, de boli, and watching 15 million people die of hunger in this time of our age. Sau să asistați la faptul că 15 milioane de oameni mor din pricina foametei în zilele noastre. You can bring it to an end. Puteți să puneți capăt la chinurile astea. By completing the missionary task of the church. Îndeplinind misiunea, lucrarea misionară a bisericii. And Jesus has given you everything. Și Iisus v-a dat tot ce trebuie pentru asta. He's given you the gospel. V-a dat Evanghelia. I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Deci mie nu-mi e rușine de Evanghelia lui Iisus Hristos. It is the power of God unto salvation to everyone who believes. Pentru că ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede. And what else has he given you? Și ce v-a mai dat Iisus pe lângă asta? Well, let's go to that time when Jesus was raised from the dead and getting ready to go back to the Father. Haideți să ne amintim de momentul acela în care Domnul Iisus Hristos fusese deja, înviase deja din morți și era gata să meargă la Tatăl. You would think the disciples had learned something by that time. Ne-am fi așteptat ca până la vremea aceea ucenicii să fi înțeles și ei câte ceva. But they didn't. Dar nu făcuseră. Just before Jesus is getting ready to leave, they come back to him again with the same question. When is the end going to come? When will Chiar the kingdom come? Iar când Domnul Iisus era gata de înălțare la cer, ucenicii vin la Domnul Iisus Hristos chiar cu aceeași întrebare. Când va veni sfârșitul? Care va fi semnul? Jesus frustrated his disciples. Și Domnul Iisus Hristos aici aduce frustrare peste ucenicii lui. He said, it's not for you to know. Și spune, nu-i treaba voastră să știți. But you shall receive power. Ci voi veți primi putere. And you will be my witnesses. Și veți fi martori. Yes, in Jerusalem. În Ierusalim. All Judea. Toată Iudeea. Samaria. Samaria. And to the ends of the earth. Și până la marginile pământului. We have the gospel. Avem Evanghelia. And we have the power of the Holy Spirit. Și avem puterea Duhului Sfânt. We have the sword of the Spirit. Avem sabia Duhului. The word of God. Cuvântul lui Dumnezeu. We have the promise of the Lord himself. Avem promisiunea Domnului însuși. I will go with you. Eu voi merge cu voi. I will never leave you. N-am să vă las vreodată. You will not be orphans. Nu veți rămâne orfani. My presence will go with you. Prezența mea vă va însoți. Hallelujah. Hallelujah. Now there are times of discouragement. Da, există și vremuri de descurajare. In Pakistan, I went through a time of
terrible emotional woundedness. Am trecut în Pakistan printr-o perioadă de rănire emoțională groaznică. I'm walking down the street on a very hot day and all the people in their right mind are home in their houses. Merg într-o zi prin Pakistan pe străzile orașului, o zi fierbinte de vară, îi văd pe toți oamenii că sunt în casa lor în siguranță. And I'm a very hurt man, my heart is bleeding. Eu eram un bărbat rănit, inima mea sângera. And suddenly I'm aware of the presence of the Lord beside me. Și dintr-o dată am devenit conștient de prezența Domnului alături de mine. And I turn to him and say, Jesus, I love you. M-am îndreptat către el și am spus, Iisuse. And he spoke to me. Și el mi-a vorbit. He said, Don, I love you too. Și i-am spus, Iisuse, te iubesc. Și el mi-a răspuns, Dan, și eu te iubesc. And I have loved you for a long time. Și eu te-am iubit de multă vreme. And I'm going to go on loving you for all eternity. Și eu voi continua să te iubesc cât va ține veșnicia. And I turned to him because I'm in Pakistan. M-am întors către el și țineți minte, eram în Pakistan. And I said, Lord, what about these people? Și-a spus, Doamne, ce se va întâmpla cu oamenii aceștia? He said, I love them too. Și el a zis, și pe ei îi iubesc. And I'm going to love them through you. Și eu îi voi iubi prin intermediul tău. The presence of God was so great. Prezența lui Dumnezeu a fost așa măreață. That I think if Muslims had been within 15 feet of me, they would have been converted by the presence of the Lord. Încât cred că dacă ar fi fost un musulman în jurul meu până la vreo 5 metri, cred că ar fi fost convertit automat de prezența aceea puternică. And again, my reaction is tears. Tears were streaming down my face. Din nou, reacția mea a fost prin lacrimile care îmi brăzdau fața. As I was experiencing the love of God. În timp ce experimentam dragostea lui Dumnezeu. In the middle of pain. În mijlocul durerii. In a strange land. Într-o țară străină. Jesus was there. Iisus era acolo. Now, he doesn't have to do that. El nu trebuie să facă asta mereu. But when he does it, it makes you strong inside. Dar când o face, asta te întărește în lăuntru tău. And you can endure, you can persevere. Și atunci poți să rabzi, poți să perseverezi. And you live for the fulfillment of that. Și poți trăi pentru împlinirea acelei lucrări. I am going to love them through you. Eu îi voi iubi pe acești oameni prin tine. I hope you will receive that message here today. Sper că veți primi astăzi de asemenea și voi acest mesaj. As you allow yourself to dream about unreached people anywhere in the world. Pe măsură ce veți începe să visați despre grupurile neevanghelizate din toată lumea aceasta. That you will realize God is going to love them through you. Veți începe să înțelegeți că Dumnezeu vrea să își arate dragostea față de acei oameni prin voi. I was in Pakistan a year and a half ago. Am fost în Pakistan cu un an și jumătate în urmă. I was not in an ideal situation. Și nu mă aflam într-o situație ideală. And I took a vow. Și am făcut un jurământ. I said I'm going to love every person I meet. Am spus vreau să arăt dragoste față de toți oamenii pe care îi voi întâlni. I'm not going to allow Satan to play with my brain. N-am să las pe Satan să facă jocuri cu gândirea mea. I'm not going to be afraid of anyone. N-am să mă tem de nimeni. I'm not going to dislike anyone. N-am să-mi arăt nemulțumirea sau faptul că nu-mi place de cineva. I'm going to let the love of God flow out of me toward everyone. Voi lăsa ca dragostea lui Dumnezeu să curgă prin mine către toți ceilalți. Do you think God honored that vow? Credeți că Dumnezeu a onorat juruința aceea? He did. A făcut-o. It was amazing that the love of God began to flow out of me to Muslim, to Christian, to good Christians, to bad Christians. A fost uimitor că Dumnezeu a lăsat ca dragostea sa să se reverse prin mine către musulmani, către creștini, către creștini buni și către creștini răi. I was teaching in a seminary. Predam la un seminar. And one day I was walking by a group of students and they didn't know that I was listening to them. Într-o zi treceam pe lângă un grup de musulmani și ei nu și-au dat seama că eu îi aud. And this is what I heard them saying. Și iată ce am auzit vorbind. Brother Don really loves us. Fratele Dan cu adevărat ne iubește. Will you hear that when you walk by people anywhere in the world?
Îți dorești să auzi aceleași cuvinte când treci pe lângă oameni în diferite locuri din lumea asta despre tine? Our distinguishing characteristic is love. Caracteristica ce ne evidențiază pe noi într-un mod deosebit este dragostea. By this all men will know that we are Jesus' disciples. Prin aceasta vor cunoaște toți oamenii că suntem ucenicii lui Isus. It's the one thing that makes us different from everybody else. Este acel lucru care ne face diferiți de toți ceilalți. The fruit of the Spirit is love. Roada Duhului este dragostea. But God also says He gives us power. Dar Dumnezeu de asemenea spune că El ne dă putere. What is your favorite scene in the Bible? Care este scena, pasajul special favorabil pentru voi din Biblie? Do you have a favorite scene? Aveți scene? Drama? Yeah. Aveți o istorisire, o poveste preferată, favorită în Biblie? I'll tell you mine. Hai să vă spun care e pasajul favorit al meu. Jesus is standing in the temple. Isus era în templu. He has a whip in his hand. Are un bici în mâinile lui. His eyes are blazing. Ochii lui strălucesc. And he's getting ready to turn over the table of the money changers. Și se pregătește să răstoarne mesele schimbătorilor de bani. He's going to drive the animals out. Și e gata să arunce animalele afară. And the big question is, where was he standing? Și întrebarea cea mai importantă este, în ce loc stătea Isus? He's standing in my place. El stă în locul meu. He was standing in the court of the non-Jews. El era în curtea neevreilor, în curtea exterioară. And he was cleansing that place for you and me. Și el curăța locul acela pentru mine și pentru tine. And he did it under the power of God. Și el a făcut-o sub puterea lui Dumnezeu. And no man could arrest him or resist him. Nimeni nu și-a permis să-l aresteze sau să-i se împotrivească. I hope you have that passion. Sper că și voi aveți aceeași pasiune. For the unreached people of the world. Pentru grupurile neatinse din lume. That you will not allow anything to stand in your way. Încât să nu permiteți niciunui lucru să stea în calea voastră. Are there practical ways in which things like this happen today? Există modalități practice prin care se împlinesc astfel de lucruri în zilele noastre? What do you think? Ce credeți? A dictator came to power in the country of Guinea in West Africa. Un dictator a preluat puterea în Guineea, în vestul Africii. His name was Sekou Toure. Numele lui era Sekou Toure. He kicked all the missionaries out, all except two. I-a dat afară pe toți misionarii din țară, cu excepție a doi. He left two missionaries in the country who went to school with him when he was a little boy. A lăsat în țară doar doi misionari pentru că a mers la școală împreună cu ei când el era copilaș. He was against Christianity. Omul acesta era împotriva creștinismului. Almost all of the work in Guinea was shut down. Toată lucrarea creștină în Guineea practic a fost zdrobită la pământ. Little boys who went to school with him who got me a visa. Dar unul dintre cei doi băieței care fusese la școală împreună cu el, mai târziu m-a ajutat să obțin o viză pentru a intra în țară. And also my friend from SIM mission. Și un alt prieten de la organizația SIM. We're in Conakry, the capital of the country. Eram în Conakry, în capitala țării. We're walking by the jail. Mergeam, treceam pe lângă închisoare. We hear the screams of the political prisoners being tortured by the police of the dictator. Se auzeau până afară strigătele, țipetele prizonierilor politici care erau torturați de către poliția secretă. It's horrible to hear that sound. E îngrozitor să auzi țipetele acelea. The same day the dictator arranged to celebrate the day he came to power. În aceeași zi dictatorul și-a propus ca să sărbătorească ziua venirii sale la putere. All the little school children had to put on white clothes. Toți copilașii de la școală trebuiau să fie costumați în alb. And then they had a different color sash depending on what school they were from. Și apoi aveau un brâu special de o culoare specială în funcție de școala pe care o reprezentau. And everybody was going to the stadium to celebrate the dictator's anniversary. Toată lumea se îndrepta spre stadion ca să sărbătorească aniversarea dictaturii.
Three of us are sitting there in the stadium. Eram trei lucrători împreună pe stadion. We're watching these innocent children march with music and singing the praise of the dictator. Ne uitam la copiii aceia inocenți care mărșăluiau pe ritmul muzicii și cântau de laudă dictatorului. Do you believe in the Holy Spirit? Credeți în puterea Duhului Sfânt? What do you think the Holy Spirit did? Ce credeți că a făcut Duhul Sfânt? He said to the three of us, get up. El ne-a spus celor trei, ridicați-vă. Get out of the stadium. Ieșiți de pe stadion. I want you to go and pray. Și vreau să mergeți să vă rugați. We went under a big shady tree and this is what we prayed. Ne-am dus sub un pom care făcea umbră și iată ce ne-am rugat. Oh God. Doamne. You know if this man can repent. Tu știi dacă omul acesta mai poate avea parte de pocăință. If he can repent, give him the grace to repent. Dacă el se mai poate pocăi, dă-i harul să se pocăiască. But if you, Almighty God, know that he is a Pharaoh. Dar tu, Doamne, atotputernic, dacă știi că el este asemenea lui Faraon. And that his heart will grow harder and harder. Și că inima lui se va împietri și mai tare și mai tare. Please remove him. Te rog, îndepărtează-l. And bring a more kindly leader to this country. Și adu un lider mai blând în țara aceasta. Who will open up the country to the gospel again? Care să redeschidă această țară pentru evanghelie. Is it okay to pray that way? E în ordine să ne rugăm în felul acesta? 6 months later, that dictator died of a mysterious illness. După 6 luni, dictatorul acela a murit de o boală misterioasă. And a new military dictator came to power who opened up the whole country again to missionaries. A venit un alt dictator din elita militară la putere, dar acesta a deschis din nou țara pentru lucrarea evangheliei. On that same visit, we drove 450 kilometers into the heart of the country. În aceeași călătorie, noi am călătorit în țară vreo 450 de kilometri spre interiorul țării. There's a small Bible school there. Este acolo o școală biblică foarte mică. It's called the Telocoro Bible School. Se numește școala biblică Telocoro. It's in the little city of Kissidugu. Este într-un orășel mic numit Kissidugu. Would you like to say Kissidugu? Hai spuneți și voi după mine Kissidugu, că sună frumos. Kissidugu. Kissidugu. Okay, these are exotic names. Astea sunt numele exotice africane. My friends, there were only 12 of us there. Eram acolo 12 prieteni. We got out big rolls of paper and we drew the map of Guinea and put it on the wall. Am luat o bucată mare de hârtie și am desfășurat acolo și am desenat o hartă a Guineei și am așezat-o apoi pe un perete. We drew in the 12 major language areas of the country. Am desenat acolo pe hartă cele 12 zone lingvistice ale țării, zone majore lingvistice. And we went to the wall and we put our hands on each state one at a time and ask God to bring either missionaries or national evangelists into that language group. Ne-am dus la hartă și pe rând ne-am pus mâna peste câte una dintre zonele acelea și ne-a rugat ca Dumnezeu să trimită acolo misionari care să evangelizeze grupul acela lingvistic. Do you think God will answer a prayer like that? Credeți că Dumnezeu poate să răspundă la o rugăciune de felul acesta? Did he get it? Okay. I was teaching in a famous university in America called Wheaton University. Predicam la o universitate faimoasă din America numită Wheaton. And I'm asking my students, what country are you going to? Și am întrebat pe studenții mei, în ce țară urmează să mergeți? Here's a veterinary doctor. Era un doctor veterinar. And he said, I am going to Kankan to work with the Malinka people in Guinea. Mă duc în Kankan să lucrez cu grupul lingvistic Malinka din Guinea.
Oh, I woke up. Oh, m-am trezit imediat. That's in Guinea. Asta e în Guinea. We prayed for the Malinka people. Noi ne-am rugat pentru poporul Malinka. Here's the worker. Iată lucrătorul pentru ei. And while I'm teaching, I get a phone call from Minneapolis, from a church in Minneapolis. În timp ce predam acolo, am primit însă și un telefon de la o biserică din Minneapolis. Saying, Don, you have to come and help us train this missionary. Mi-a spus, Don, trebuie să vii și să ne ajuți pentru instruirea unui misionar. He's going to work with the Susu people in Conakry, Guinea. Mi-a spus, el va merge să lucreze cu poporul Susu din Conakry, din Guinea. That's the second language group. Asta era al doilea grup lingvistic pe care l-aveam pe listă. Within 5 years, there were workers in every language group in Guinea. În 5 ani de zile s-au găsit lucrători pentru fiecare grup lingvistic din Guinea. They were either national evangelists. Unii dintre ei au fost evangeliști din țara respectivă. Or foreign missionaries. Alții misionari care au venit din afară. You want to bring an end to human suffering? Vreți să punem capăt suferinței umane? You hold the key. Voi aveți cheia. You complete the work of getting the gospel into every ethno-linguistic group of people. Împliniți sarcina de a duce evanghelia la fiecare grup etnic și lingvistic. Now there are other strange manifestations of the power of the Holy Spirit. E adevărat, există și alte manifestări mai ciudate ale puterii Duhului Sfânt. So if you permit me to tell a couple stories, I will tell them. Dacă îmi permiteți să împărtășesc câteva istorisiri, am să o și fac. This was in Guatemala, in Central America. Se întâmpla în Guatemala, în America Centrală. I was at a missions conference there with many missionaries. Eram la o conferință misionară, mulți misionari erau prezenți. There was a man there from Australia. Și era acolo un bărbat din Australia. He was a defeated missionary. Era un misionar înfrânt, răpus. He absolutely was dejected. Pur și simplu a fost respins, a fost zvârlit afară. He was depressed. Deprimat. And he's going back to his country. Și and he was going home to his și country. Și se întorcea acum înapoi în țara sa. And he said, Brother Don, I want to take you to Antigua, the former ancient capital of this country. Și a zis, frate Dan, vreau să te duc până la Antigua, la vechea, la străvechea capitală a acestei țări. Now, Antigua was the center of the Indian Mayan Empire. Antigua fusese capitala Imperiului Maiaș, indian. And this is a pagan religion where they actually offered human sacrifices to their demons. Era o religie păgână în care de asemenea aveau ritualuri în care sacrificau ființe umane pe altarul demonilor. Then the Roman Catholics came. După aceasta au venit romano-catolicii. And this was one of the three centers of power for Catholicism in all of Latin America. Și Antigua a devenit unul dintre cele trei centre importante ale puterii catolice în toată America Latină. And they compromised with the Indian religion. Și ei au făcut un compromis cu religia indienilor. And God sent an earthquake and destroyed 1/3 of the city. Iar Dumnezeu a trimis un cutremur care a distrus o treime din orașul acela. Now, if you're a secular humanist, you'll say that's interesting. Dacă gândirea ta este umanistă, seculară, o să zici, sună interesant. But if you have spiritual discernment, dar dacă ai discernământ spiritual, you're going to ask strange questions. Vei începe să spui întrebări mai ciudate. Where did the demons go? Unde se duc demonii? Are they still there? Au rămas acolo demonii după cutremurul ăsta? Yes, it's one of the great occultic centers in Latin America. Da, locul acela până astăzi este unul dintre cele mai mari centre ale ocultismului din America Centrală. And this defeated missionary wanted to take me to the ancient cathedral in that city. Și acest misionar care fusese răpus mi-a propus ca să mă ducă să vizitez o catedrală străveche din orașul Antigua. As soon as we walked in the door, imediat ce am intrat pe ușă, over here on this side is the tomb of Brother Peter. Într-o parte, într-un colț, am văzut mormântul fratelui Petru. This is where people go to pray for healing to the spirit of Brother Peter. În locul acela oamenii se duceau să se roage pentru vindecarea lor la spiritul lui fratelui Petru. They're not going to Jesus. Ei nu îl caută pe Isus.
They're going to a fake spirit. Ci se duc la un spirit fals. And some people actually get healed. Și unii oameni chiar se vindecă acolo. Satan can imitate many things. Satan poate imita multe lucruri. And so this had a power over the local people. Așa că aceasta exercita o putere asupra oamenilor din localitate. And actually it was a beautiful cathedral. Era în realitate o biserică foarte frumoasă, o catedrală frumoasă. But the priest had hung white cloth everywhere and it looked like it was the house of ghosts. Dar preoții agățaseră fâșii de pânză albă peste tot, încât arăta ca un loc al fantomelor. Okay. What do you think the Spirit of God would do in a situation like that? Ce credeți că are Duhul lui Dumnezeu de făcut într-o astfel de situație? He sprung up inside of me. El a izbucnit înăuntrul meu. And I said to this depressed, defeated missionary, "Come on over here." Și am spus acestui misionar răpus, descurajat, deprimat, vino lângă mine. We're going to pray against the spirit of this tomb. Ne vom ruga împotriva duhului acestui mormânt. Oh God, remove this tomb from this place of worship. Doamne, îndepărtează mormântul acesta din locul ăsta de închinare. Cleanse this place of curăță the spirit locul acesta de loc de duhul acesta. Oh God, take away all this white cloth that makes it look like a ghost house. Doamne, îndepărtează toate fâșiile astea de pânză albă care fac locul acesta să arate așa fantomatic. Then we went to the pulpit. Și apoi ne-am dus la amvon. I said, brother, put your hands on the pulpit. Și spus, frate, pune-ți și tu mâna peste amvon. And this is what we prayed. Și iată cum ne-am rugat. Oh God, only let the word of God be preached from this pulpit. Doamne, nu lăsa altceva decât cuvântul tău să se predice de la amvonul acesta. Is it okay to do things like that? E okay să facem așa ceva? E periculos, dar e okay, spune fratele Mircea. Well, God let me go back to that city 1 year later. Dumnezeu a făcut să revin în orașul acela după un an. And the first thing I did is I rushed to the cathedral. Primul lucru pe care l-am făcut, m-am dus să vizitez catedrala. The tomb was gone. Mormântul nu mai era acolo. All this white cloth was gone. Fâșiile de pânză albă fuseseră îndepărtate. And the priest was gone. Și preotul plecase de asemenea. He got born again and cleansed everything. Preotul fusese, and he was removed. Preotul l-a primit pe Domnul, a fost născut din nou, a curățat locul ăsta și pentru aceea a fost dat afară. And he opened a church downtown in the heart of the city, a storefront church under the power of the Spirit. Și apoi a deschis o nouă biserică în centrul orașului, într-un loc public în care lucra Dumnezeu prin Duhul Său. God does strange things. Dumnezeu face lucruri neimaginate. It's that same spirit that was in Jesus. Același duh care era peste Isus. Who cleansed the temple? Care a curățat templul. He could not tolerate people stopping prayers for the lost people of the world, the court of the Gentiles. N-a putut tolera ca să vadă în casa aceea de rugăciune a tatălui său cum oamenii făceau acele lucruri neîngăduite. Now there are other stories in the Bible that we don't like to talk about. Mai sunt în istorisire în Scriptură și alte istorisiri despre care nu ne place să vorbim. One of those is in chapter 5 of the book of Acts. Una dintre aceste istorisiri este în Fapte 5, în Cartea Faptelor. It's a story of Ananias and Sapphira. Este vorba despre Anania și Safira. What was their problem? Ce s-a întâmplat cu ei? They lied. Au mințit. Many people were selling all their property and bringing it to Peter and the apostles. Mulți oameni își vindeau averile și le aduceau la Petru și la apostoli. And they're saying, "We sold all of our property and here's all the money." Spunând, am vândut totul, aici sunt toți banii. Because there were thousands of pilgrims in Jerusalem from all over the Jewish world. Pentru că în Ierusalim erau mii de pelerini de peste tot în lumea romană. And Jerusalem became one gigantic Bible school. Ierusalimul devenise o supra-școală biblică. The apostles were teaching these people from 15 different language areas. Și apostolii învățau pe oamenii aceștia care veneau din vreo 15 limbi diferite. And Ananias and Sapphira sold their property. Anania și Safira și-au vândut proprietățile. And apparently they said to Peter, "Here we brought all the money to you." Și aparent se pare că au spus în prima fază lui Petru, "Ăștia sunt toți banii, i-am adus la voi."
But they kept back part for themselves. Dar au ascuns o părticică pentru ei. And the Holy Spirit showed Peter what they were doing. Și Duhul Sfânt i-a descoperit lui Petru ce făcuseră ei. And he said, "Why have you lied to the Holy Spirit?" Și a întrebat, de ce l-ați mințit pe Duhul Sfânt? You sold the property for so much? Ați vândut proprietatea pentru atât? It's okay if you want to keep some of the money back. Era în ordine să păstrați ceva și pentru voi? But don't lie about it. Dar de ce ați mințit? You said you gave it all. Ați spus că ați dat totul. And he fell down dead. Și Anania a căzut jos mort. And when his wife came in, she fell down dead. Când a venit soția, și ea a pățit la fel. God wants his church to be pure. Dumnezeu vrea ca biserica sa să fie curată. I'm teaching in the city of Sialkot, Pakistan. Predam în orașul Sialkot, în Pakistan. This is a theological education extension center. Era un centru de instruire teologică prin extensie. The main seminary was in another city. Seminarul de bază era într-un alt oraș. And one of my students is the most powerful Christian in Pakistan. Unul dintre studenții mei era unul dintre creștinii cei mai puternici din Pakistan. He's the chairman of many boards. Era director în multe organizații, în multe board-uri. He's the chairman of a Christian insurance company. Directorul unei firme de asigurări creștine. He's the principal of a great school. Era directorul unei școli importante. And he was proud. Și era mândru. And he's my student. Și era studentul meu. He thought he was untouchable. El se credea de neatins. You know, power is intoxicating. Puterea îi intoxică pe oameni. And power will blind you. Puterea te orbește. And you begin to do things that are not right when you have this lust of power inside of you. Și când în lăuntrul tău este această poftă după putere, ajungi ușor să faci lucruri care nu sunt în ordine. This man did not know that all the teenage boys were my friends in that neighborhood. Omul acesta nu știa că toți adolescenții din cartierul acela îmi erau prieteni. And these teenage boys discovered this man is committing adultery sleeping with the beautiful wife of one of his workers. Și tinerii aceia, adolescenți, au prins de veste, au observat că omul acesta trăia în adulter, trăind cu soția frumoasă a unuia dintre angajații săi. And they told me. Și mi-au spus lucrul acela. He thought I didn't know. El a crezut că eu nu știu. And he's my student. Și acum îmi era student. And we're doing a deep Bible study of the book of Jeremiah. Și acum ne aflam într-un studiu biblic profund în cartea Ieremia. And every student has to write a paper on some subject. Și fiecare student trebuie să scrie o lucrare pe un subiect anume. So he waits to be the last person in the room. El a așteptat să rămână la urmă la finalul cursului. And in a mocking way. Și după ce am rămas cu el într-un mod batjocoritor, he says, "Don, would you like me to write my paper on how God judges adultery?" Mi-a spus, Dan, ai vrea ca să scriu o lucrare, îmi dai voie să scriu o lucrare despre modul în care Dumnezeu judecă adulterul? He was mocking God. Își bătea joc de Dumnezeu. In Galatians 6 it says God is not mocked. În Galaten 6 spune Dumnezeu nu se lasă să fie batjocorit. So before I knew it, înainte ca să-mi dau seama, by the Spirit, prin Duhul, out of my mouth came these words. Din gura mea au ieșit cuvintele acestea. Lol, you don't have to write that paper. Nu trebuie să scrii așa ceva. The judgment of God has already come. Pentru că judecata lui Dumnezeu deja a venit. All the color went out of his face. Culoarea din fața lui a dispărut. In one week he was dead. Într-o săptămână a fost mort. He died of heart failure. A murit pentru că inima n-am mai dus. A powerful man who was mocking God. Un om puternic ce își bătea joc de Dumnezeu. When the Holy Spirit is working, remember he is a holy spirit. Când Duhul Sfânt este la lucru, trebuie să vă amintiți faptul că el este Duhul Sfânt. And when he is working, he will purify his church. Și atunci când el este la lucru, de asemenea, el vrea să purifice biserica sa.
When he is grieved and runs away, the whole church becomes spoiled. Când el este întristat și pleacă, se depărtează, atunci întreaga biserică este afectată. So be careful. Așadar, aveți mare grijă. At one time I was asked to be a coach to an American mission called Frontiers. Mi s-a cerut cândva să fiu un mentor pentru un misionar american care lucra cu organizația New Frontiers. And I really didn't want to do that. Și nu mi-am dorit să fac lucrul acela. But while I'm listening to them, dar în timp ce îl ascultam, they shared the biggest problem among their missionaries. Ei mi-au împărtășit care era problema cea mai mare între misionarii lor. What's the biggest problem among male missionaries? Care este cea mai importantă problemă pentru misionarii bărbați? Their computers. Computerele lor. What happens on their computers? Ce se întâmplă cu computerele lor? You're a stranger in a foreign country. Ești străin într-o țară străină. Lots of stress. Mult stres pe tine. And for some strange reason, pornography becomes attractive to lonely missionary men. Și dintr-un motiv oarecare, pornografia devine foarte atractivă pentru bărbații singuri. And what should be an instrument for holiness and promoting the gospel becomes an instrument of corruption. Și instrumentul care ar fi trebuit să îl ai la dispoziție pentru a promova evanghelia și pentru lucrarea creștină devine o capcană spre pornografie. How clever Satan is to destroy the missionary movement. Cât de șiret este Satan să folosească asemenea instrumente pentru a distruge lucrarea misionarilor. We're talking about completing the work of the gospel. Vorbim acum despre a îndeplini lucrarea Evangheliei până la marginile pământului. We're talking about reaching every ethno-linguistic group of people. Vorbim despre cum să câștigăm fiecare grup etnic și lingvistic din lume. And Satan is trying to destroy this work. Iar Satan în paralel încearcă să distrugă lucrarea aceasta. And he will use any means. Și el va folosi orice mijloc to make you ineffective. Pentru a te face ineficient. I hope that if you've not done it, you will make a vow of holiness. Sper că dacă n-ați făcut-o până acum, măcar de acum să faceți un jurământ al sfințeniei. That you will dedicate yourself completely to the Lord. Că vă veți dedica pe voi înșivă pe de-a întregul Domnului. And that you will not allow sin to come into your life. Și nu veți permite păcatului să-și facă loc în viața voastră. But you will walk with God. Ci veți umbla cu Dumnezeu. And God will walk with you. Și Dumnezeu va umbla cu voi. I haven't sat down with your mission leaders and I don't want to because I don't have any administrative gifts. Nu am stat la discuție, la ședințe cu liderii de la APME și nici nu vreau să o fac pentru că nu sunt omul care să am dar de administrator. But I'm encouraged about what I hear. Dar sunt încurajat de ceea ce văd că se întâmplă. You have a goal for what? 200 missionaries. Aveți țintă să trimiteți 200 de misionari. Why so small? De ce așa de puțin? Do you remember the Moravian people in Moravia? Vă amintiți de moravienii din Moravia? For every 10 church members there was one missionary. Pentru fiecare 10 membri într-o biserică, unul era misionar. I don't know any church today that does that. Nu știu astăzi o biserică să se asemene la statistici. But I'm just going to throw the idea out. Dar vreau să arunc totuși ideea asta în dezbatere. For every 10 church members, one missionary. La fiecare 10 membri din biserică, unul să fie misionar. That was an amazing movement. Asta a fost o mișcare uimitoare. It was based in Herrnhut in East Germany. A fost bazată în partea de est a Germaniei, în Herrnhut. And for about 100 years they had intercessory prayer 24/7. Și timp de aproape 100 de ani au avut o mijlocire necontenită, neîncetată pentru lucrarea misionară. I don't know why it stopped. Nu știu de ce s-a oprit după 100 de ani. There's a big YWAM base there today. Dar astăzi acolo este o bază mare a celor de la tineri pentru misiune. About 450 young people. Vreo 450 de tineri. And
They are spreading out all over the world with short-term trips. Și ei călătoresc, se împrăștie peste tot în lume în călătorii pe termen scurt. Some of the short-term trips become the call for long-term commitment. Și în urma acestor călătorii pe termen scurt, mulți primesc chemarea pentru a se dedica pe termen lung. And we praise God for things like that that are going on. Și îl lăudăm pe Dumnezeu pentru lucrurile care se desfășoară în felul acesta. And there are pockets of people like this all over the world who are taking the good news and the mission commission seriously. Și sunt grupuri de oameni, organizații de felul acesta peste tot în lume care iau lucrarea de misiune în mod serios. And I thank God for them. Și mulțumesc lui Dumnezeu pentru aceștia. Stimați telespectatori, sper că acest seminar pe care Don Măcăril a susținut la conferința de misiune Romiscon de la Valea Drăganului a fost deosebit de plăcut și bine primit și de către dumneavoastră, așa cum a fost de bine primit de către participanții la conferință. În speranța că emisiunile pe care noi le realizăm până la marginile pământului vă fac plăcere, vă invităm cu multă dragoste și bucurie și săptămâna viitoare, în aceeași zi, la aceeași oră. Până atunci, la revedere!